Hai, salutare și mi-am găsit la un episod pe acest canal. Astăzi vom termina casa și, bineînțeles, cum am zis în episodul anterior, că poate o să vorbim cu Sebi. Uite că se întâmplă să vrea și el măcar o dată. Salută-mă, oamenii. Mai. Așa, nu mai fi mutulică. Așa. Și da, dacă vă întrebați de unde am chestiile astea în inventar, am făcut eu niște trade-uri cu pirlinii. Uitați cam ce mi-a dat. Mi-a dat și niște armură de asta. Bine, mi-a dat piele din care eu mi-am făcut armură. Bun, am observat că putem să ne facem quartz. Vă întrebați de ce fac au, fiindcă mă roade câinele meu în continuare la picioare. Și ne putem face și niște nether brick. Și cred că o să arate mai bine casa cu quartz. Cu coa. Cacofonia aia. Mișto. Au. Dacă o să mai auziți niște mărâieli, niște chestii de ăștia, e câinele meu. Și după cum am zis, suntem cu Sebi. Cum îi se zice, canalul lui tău, Sebi, că am uitat. Rock Riders 500, sper că l-ați auzit, sta să dau mai tare telefonul. Rock Riders 500, fraților, dați-i și voi acolo un subscribe și un like, să strângă câți abonați ai, frate. Cred că 10. 10. Hai până la sfârșitul anului să strângă 30. Ce Nu ziceți? știu. Ce poate Sibi să strângă oare 30 sau sal? Cred că sal. 10? Mă, eu am abonați de treabă. Abonați mei de treabă, frate. Bun, acum o să înlocuiesc. O să înlocuiesc un pic cu chestia de asta cu quartz. Am și 6 iron. Așa. Începem să o ducem destul de bine cu seria asta. Chiar dacă am murit în episodul anterior, nu luați în seamă. Bruno pleacă de la cabluri. Mă rog, da. Și cred că o să-mi fac eu un garduleț. Fiindcă, de ce nu? De ce nu dacă da? Are logică ce am zis? Sebi are vreo logică? Nu prea. Da. De ce nu dacă da? De ce nu dacă da? Ai, mă, nu cred! Nu, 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 nu! Sunt pârnaie, sunt pârnaie! Vrei să zic ce am făcut? M-am aruncat singur în lavă. Chiar Microfon. că vorbim. Ce? Ce? What? Ah! Ce-mi place. Ce-mi place Minecraft-ul. Revin. Ok, am revenit, mi-am luat itemele înapoi. Gata, asta e ultima oră. Dacă mai mor, e gata seria. Nu știu, frate, nu. Mai bine, haide să o continuăm chiar și dacă mor. Sebi, tu ce zici? Da, bun. Îmi construiesc și eu pe aici cu ce am. Ca... Să-mi am și eu un pic de lumină. Salut! Nu cred. Scoate afară, scoate, scoate.
Dacă a fost, dacă vă întrebați ce a fost scoate, scoate, scoate ăla, ambalajul de hârtie din gura câinelui meu. Ce, ce zici, Sebi? Sebi, dă-ți mut. Dacă bine. Bun, Sebi și-a dat un pic mut ca să explice celor din jur că eu filmez. Că na, să nu ne strice episodul, că... Hai, mă! No! No, deci nu. Dacă mai mor, nu, nu încheiem, ok? Și deja cred că tu mă enervezi, porcușorule. Porcușor! Ia intră tu în focul ăsta. Le mai intră în foc. Intră, mă, te potolici, mă. Așa credeam și eu. Bun, credeam că nu filmează. What? Ma, ce mă enervează. Acasă, copile, acasă, acasă. Bă, dar vin doi pe mine. Ța, mai poți tu să treci? What is this? Ha, v-am făcut, nu cred. Hai mă, lași. Mamă, lași în pace. Bravo că mă împinge în lavă. Bun. Da, aveam și o poțiune de fire resistance. Oh, merci, my friend. Mamă, deci ziceți că joc jocuri de la Granny. Chestii de la horror, așa mă așteaptă după ușe. Știu că îl bat cu pumnul gol, dar aia, ia uite că tot l-am bătut. Țeapă. Hai mă, hai mă, dă-o și tu cu mine. Au, bun. Ok, deci aparent ei pot să treacă și printr-un geam, frate. Nu mă așteptam. Bruno. Păi atunci facem în felul următor. Pac, pac. Să vedem dacă mai trec. Dacă mai trec, efectiv nu o să mai avem geamuri sau... Bă, putem pune fensuri. Da, aș fi mai bună ideea asta. Sebi, tu ce zici? E bună ideea. Da. Sebi nu prea e mai nu prea e el vorbăreț, dar lăsați-l în pace. Că nici eu nu prea sunt vorbăreț. E, nu. Eu îmi torturez prietenii. Deci, hai să vă zic o chestie. Sunt și eu un coleg. Nu, Sebi, un coleg. Îl știi, mă, pe Nicolas, nu? Da. Așa. Îl sun pe la 5 dimineața. Doamne, pe la 5. Doamne, săracu om, dacă îl sun... Mamă! Ce-i mă asta, ambuscada asta? Ia, ia, ia! Doamne! Băi! Piglinii ăștia sunt de... Hoglin, Hoglin! Mereu îi încurc. Bă, da, mă ajută și pe mine un piglin de-ăsta. Asta mă, că mă duc eu lângă un piglin. Să vedem. Mai aveți ce să-mi faceți? Hai! Uaa, am înțeles! Să nu mă raze câte ori o să mor pe acest episod. Bă, las-mă și pe mine să trăiesc. Doamne, deci dacă știți cum dau eu click pe tabletă... Bine. Bă! Scuzați-mi câinele, dar se ceartă cu plușul. Se ceartă cu un maimuțoi, Bruno, dar las-o pe asta, te rog. Da. Lasă pe aia, te rog. Că aia e mai valoroasă. Bine, nu e mai valoroasă decât tine, dar... Uite, ai mai mulța. Doamne, pauză. Pauză de publicitate, frate.
publicitate. Dacă n-aveți câine, luați-vă un pincer. Cum au deschis mă ăștia ușa? Uite-te cum trec. Uite-te, ia, fii atent. Țeacă! Unde-s, frate? Unde-s? Știu că mi-am dat acele Ender Pearl-uri. Degeaba, dar să mă joc și eu cu Hoglin-ul ăsta, care nu prea îi suport eu. Bă, ai că am avut și eu urși de jucărie. Bă, Sebi, dar tu nu mai zici nimic, mă? Auleu! Pantofi. Nu. Nu mai? Că ai de... Cred că el mănâncă KFC. Așa e, frate. Nu. Salut! Am armură pe mine. Deci, am revenit. Haideți să ne facem gărduleț. Pentru ca să nu ne mai intre... Aia în casă. Să nu ne mai intre... Zis să le zic Hoglin-ul. Mă, cam asta e casa fără acoperiș. Și cred că o să-i fac acoperișul. Nu știu din ce. Ca idee, mi s-a dat un restart la tabletă și... Na. S-a oprit filmarea. A, da, de Revelion facem... Facem live până la ora 12. Atenție, facem live. Ce zici, Sebi? Blană sau nu? Pe ce faci live? Păi fac live de Revelion. Pe YouTube? Mhm. Bine. Încă pe TikTok încă nu pot să fac. Apropo... TikTok-ul meu este Ștefi Drag Zero și a lui Sebi este... Care e TikTok-ul tău? Sebi pe Skybase. Sebi pe Skybase. Hai să vedem. Opa! Stai. Stai, what? Stai că, știți că aveam niște iron, nu? Hai. Bun. Știți că aveam niște iron, nu? Nu-l mai am. În fine. Așa, contul lui este Sebi de pe Skybase. Mai vorbește și tu, Sebi. Ce să vorbesc? Păi nu. Insta ai? Insta? Mhm. Da. Cum te cheamă? Iată zic. SkyGP23. Follow la el pe Insta. Eu n-am Insta că n-a. Aia e. Ce este că vreau să fac? Da. Tu cum ai intrat în casa mea? Mă rog, să ne pune în gard că deja m-am plictisit de câți urâți intră pe aici. Măcar așa, dacă le pun gard, să se potolească. Știți ce ar fi fost fain? Să găsim și o pădure de aia verde. Așa, băteți, rupeți cocoașa.
Bună, deci o să facem gard. Hai să vedem. Bucata aia nu trebuia să fie acolo. Bum. Bum. Cam până la prima... Cam când se termină... Cam până aici o să vină gardul. Și cam de acolo o să punem un gate fence. A, dar sec mai trebuie înconjurat. Și pe aici și așa. Revin. Ok, fraților, am revenit. Din păcate, Sibi n-a mai putut să vorbească, dar aia e. Ne continuăm singure aventura. Și cum ziceam, o să facem un... S-ar putea să facem un live de Revelion, dar vedem. Ce trebuia să facem? Să terminăm gardul. Ok. Trebuie să terminăm gardulețul. Da. Și să vedem cât am putea rezista în Nether. Bine, deja avem 3. Deja am murit de 3 ori. Așa și... Nu. Să vedem până vom reuși să construim end portal. Ăsta, auzi la mine, end. Ce am găsit aici? Vechile mele iteme. Bun, s-ar putea să fi căzut ceva prin groapa asta? Nu prea. Pare un strider. Ăștia sunt inocenți. Deci ăștia cred că sunt singurii mobi din Nether care îmi plac. Nu pot să zic că... Doamne, nici nu mai știu dacă... Nu prea mai văzut pigmeni. Bun, facem sticuri. Bum, bum. Apropo, casa asta e făcută la nevoie. Cred că v-am mai zis-o și pe episodul anterior. Da. Ce m-am speriat. Ce m-am speriat de tine, frate. Frate. Și cam aici să-i facem intrare. Cred că da. Bun, să vedem cum. Ok, cred că știți vechea mea problemă. Cam mi se întrerupe înregistrarea. Exact ce ziceam. Vă rog frumos. Ata, what? De ce e ca... De ce e foc la mine în casă? Ha, să te văd pe unde mai intri. Să te văd pe unde mai intri în casă. Olu! Olu! Du-te! Hop! Hopa, bine-s! Du-te acasă, hobby! Bă, tati, what? Am înțeles! Am înțeles! De unde vine foc? De unde am eu foc în casă? Frate, nu mă lași pe mine deloc, îmi pace. My friend, please, don't touch me. Don't touch me. Good. Așa, dați mă toți pe mine, dați. Dați fără rușine. Da. Trebuie să ne dăm pe creative. N-avem altă cale ca în care să ne recuperăm itemele. Și bineînțeles că plăcerea mea este să-mi ia cărnăciorii ăștia armura.
A, uite-l. Cărnăcior, iată și mie armura. Da-mi eu, mă, și mie. Hai, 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 hai. Și cred că o să-mi dau și un keep inventory true. Așa ar fi cel mai bine. Arr! Cred că, da, o să ne luăm din nou din creative. Da. Cred că o să ne dăm un keep inventory true, aș zice. Fiindcă, na. Ne pierdem multe iteme. Ok, mi-am dat și keep inventory true. Bun. Și acum nu ne mai putem pierde itemele. Mi-am făcut și chestul ăsta. Cred că îl putem lăsa. Mă, du-te mă de aici, te rog. Sau, dacă vrei să locuiești cu mine, na. Hai. What? Vă știați că ăștia pot deschide ușa? Ușile? Da, trebuie să ne facem acoperiș, clar. Dar nu știu cât timp filmăm. Aia e chestia, pentru că eu sunt deja de 3 episoade. Și nu știu. Da. Oricum, vedem. Opa. Hai. Hai, frate. Hai, ieși pe aici. Ieși, frate, pe aici. Așa. Așa. What? Aștia bat strider? Nu știu, mă rog. Bun, păi, cred că filmăm de ceva timp, așa că cam acesta a fost și cu acest episod. Eu am fost Ștefan, pe data viitoare, pa, pa.